Mulțumesc, domnule președinte. Domnul ministru Stanoievici, un mim politic în guvernul Ponta 3. Am rămas deloc surprins că, în urma ședinței de miercuri a Comisiei pentru Comunitățile de Români de Pretutindeni, domnul ministru Bogdan Stanoievici, care a refuzat să participe la conferința de presă organizată la finalul dezbaterii, a declarat pentru anumite publicații că am ceva împotriva lui. Da, este adevărat, am ceva împotriva oricui nu-și face treaba și servește exclusiv interesele de partid. Din acest motiv, dar mai ales pentru că a încălcat legea privind confiscarea Congresului pentru Românii de Pretutindeni, i-am cerut demisia domnului ministru Stanoievici, poziție pe care mi-o mențin. Constat cu regret că domnul Stanoievici, ale cărui reușite profesionale ca actor le apreciez, este în prezent un simplu mim politic. Spun asta pentru că domnul ministru doar mimează actul guvernamental. În 7 luni de când a fost numit în funcție, singura sa acțiune notabilă a fost să se prăbușească de pe o bancă la Bistrița și nici măcar această ispravă nu-i aparține întru totul, fiind ajutat de 2 colegi din guvern. Observăm însă că, deși activitatea sa ministerială este nulă, domnul Stanoievici a intrat deja în campanie electorală și, colindă străinătatea, încărcat de cadouri cu dedicație, cumpărate pe bani publici. Aceste ofrande politice nu fac decât să scindeze și mai mult comunitățile de români din afara granițelor țării, dovedindu-se de-a dreptul păguboase. Astfel, domnul ministru delegat a reușit marea performanță ca, după o vizită la Ujgorod, Ucraina, efectuată la finalul săptămânii trecute, să dea un singur interviu și acela penibil într-un cotidian din Maramureș, unde mă atacă și, în loc să vorbească despre activitatea sa guvernamentală, nu a făcut decât să colporteze aberații despre mine, informații false, ce îl au ca sursă cică pe cel mai slab prefect pe care l-a avut vreodată Maramureșul, și anume Anton Rohian, fost aperist, agrarian și așa mai departe. Inexplicabil, acest domn încă în funcție. Revenind însă la lucruri serioase, de care ministrul Stanoievici este străin, mărturisesc că am reușit cu mare eforturi să ajung în posesia metodologiei organizării Congresului Românilor de Pretutindeni. Drept urmare, după citirea acestui document politizat, aș dori să fac un apel către reprezentanții organizațiilor, asociațiilor și comunităților de români cu adevărat reprezentative din diaspora să susțină demersul Comisiei pentru Comunitățile de Români din afara granițelor României de a amâna data desfășurării Congresului Diasporei pentru prima parte a anului viitor. Din modul ascuns în care domnul ministru Stanoievici a uneltit organizarea acestui eveniment, îmi este clar că domnia sa a primit o sarcină clară de partid să reunească la evenimentul de pe 30 noiembrie doar membrii PSD și simpatizanții candidatului la prezidențiale. Acțiunea ministrului Stanoievici are, aparent, șanse mari să reușească, având în vedere că termenul limită pentru înscrierea delegaților a fost 15 septembrie, ora 12, iar convocarea și înscrierea delegaților s-a făcut într-un mod complet netransparent, cu tabele de semnături depuse în plicuri închise, fără a exista măcar un minim de susținători pentru validarea delegaților. Îl asigur însă pe domnul Stanoievici că planul pus la cale va fi un eșec, din simplu motiv că membrii Comisiei pentru Comunitățile de Români de Pretutindeni sunt oameni corecți care își doresc sincer să se organizeze primul congres al diasporei și nu congresul susținătorilor unui candidat anume. Astfel, îi reamintesc domnului Bogdan Stanoievici că luni, 8 septembrie, Comisia de Specialitate din Camera Deputaților și Senat au adoptat propunerea amânării acestui eveniment, în jurul căreia planează deja atâtea suspiciuni. Asemenea, colegilor mei deputați și senatori, apreciez că organizarea Congresului pentru Românii de Pretutindeni de la începutul anului viitor va oferi condiții optime de desfășurare pentru toți delegații reprezentativi din afara granițelor țării și le solicit ministrului Bogdan Stanoievici, ministrului Titus Corlățean și președintelui Camerei Deputaților, domnul Valeriu Zgonea, să ia de decizia celor două comisii parlamentare și să acționeze în consecință, fiindcă este în joc soarta primului congres mondial al românilor. Mulțumesc!